Dinamo deja are al treilea corner. Se bate scurt Cristi Costin, o centrare care aduce mingea la Gregorio și apoi la Dani Iglesias. Întârzie Dani Iglesias. Mingea rămâne într-o zonă periculoasă pentru CFR și iată-l aici. Iată-l pe Abdallah deschizând scorul. Nu mai vorbiți, acum să vă aud că vorbiți despre mine, pare să transmită Abdallah. Primul gol reușit de Abdallah pentru Dinamo. Chiar mă pregăteam să spun, văzând faza de mai devreme, că a căpătat mai multă mobilitate, se mișcă mai bine. E mai flexibil. Atacantul din Madagascar, Abdallah, greșeală mare a... Dar nu, e poziție corectă a lui Abdallah. Morgan îl scoate din offside. Cine a pasat, Ilici? Mie mi se pare acolo că e o greșeală de poziționarea lui Cresic. Uite cum îi trece mingea prin spatele său. Un gol care marchează și la capitolul descătușare pentru atacantul african.